Vă salut, dragi privitori! Astăzi vă invit la cea de-a 102-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent și vom vorbi despre diferite evenimente care s-au petrecut în ultimul timp, nu doar în Republica Moldova, ci și în regiune, corelate cu conjunctura internațională și, desigur că vă invit să vă abonați la canalul meu de YouTube, să dați un like acestei emisiuni și să o promovați dacă este de interesul dumneavoastră. Deci, în lume se întâmplă niște lucruri. În plan internațional, cel mai important eveniment a fost vizita lui Trump în China, o vizită care, după spusele experților și după ceea ce s-a mai petrecut, ce s-a întâmplat, nu prea a dat nimic, deoarece Trump nu a reușit să-l impresioneze pe implacabilul Xi Jinping, care, așa cum observați și dumneavoastră, zâmbește mereu, care nu începe conflicte, care așteaptă să tragă foloase din războaiele care acum se petrec în lume și care își vede de interesul său. După vizita lui Trump, acum în Beijing se află așa zisul Vladimir Putin sau cel care îl înlocuiește, soția sa cu numărul 1, 2, 3 și așa mai departe, este la cea de-a doua zi de vizită și dacă sunteți atenți la canalele de Telegram ale propagandiștilor pro-ucraineni și antiruși, veți observa că toată lumea râde și îl imaginează pe acest Putin cum ilustruiește pantofii lui Xi Jinping, cum îl servește ca pe un stăpân și care de fapt dictează, și asta este adevărul gol-goluț, astăzi îi dictează Rusiei ce trebuie să facă. De ce, dragi privitori? Pentru că, știți foarte bine, China, pe de o parte, va continua să aibă legăturile sale comerciale cu Statele Unite ale Americii și cu Uniunea Europeană, pentru că mărfurile merg într-acolo și rulajul acestor mărfuri este foarte mare, se cifrează la sute de miliarde, atât cu SUA cât și cu Europa. Iar cu Rusia acest rulaj este foarte mic și China, desigur că, așa cum a făcut-o și până în prezent, va dori să obțină de la ruși doar resurse energetice foarte ieftine. Să nu vă uitați că pretinsul Vladimir Putin va semna în aceste zile 40 de documente. Aceste documente nu reprezintă decât niște hârtii fără sens, care nu vor însemna nimic, pentru că, să nu uitați, chinezii de mult fac lucruri economice frumoase în Siberia și în Ural. China nu se va da într-o parte atunci când Rusia va începe să se destrame și teritoriile sale vor fi râvnite de toți vecinii față de care Rusia are niște datorii. Are datorii și față de japonezi, iar chinezii, desigur că de mult visează la Vladivostok, așa cum spun ei, Ural și Siberia, unde bărbații chinezi se însoară cu rusoaice, fac familii și gospodării, pentru că bărbații ruși sunt alcoolizați din frage de copilărie și femeile de fapt nu au cu cine să procreeze. Dincolo de aceste vizite Trump-Putin în China, în plan internațional, continuă să fie foarte confuză situația din Orientul Mijlociu, pentru că nu s-a rezolvat nimic în tot ceea ce ține de strâmtoarea Ormuz și Iran. Trec pe acolo corăbii de tot felul, inclusiv corăbii rusești au traversat strâmtoarea Ormuz. SUA nu au reglat aceste relații, chiar dacă Trump a declarat triumfalist că SUA au biruit în războiul cu Iran. Acum Statele Unite încearcă să rezolve o altă problemă pe nume Cuba. Se pare că se adună niște echipamente și maritime și militare în jurul Cubei.
Marco Rubio, care este responsabil pentru politică externă a Statelor Unite și, de fapt, este și unul din candidații pentru viitoarea președinție a Statelor Unite ale Americii. Pentru el, Cuba este o chestie de onoare. El este de origine cubaneză și își dorește foarte mult ca regimul comunist de acolo să cadă și Cuba să devină în sfârșit o insulă a libertății, așa cum a strigat ea până acum, dar de fapt niciodată nu a fost. Iar pe continentul nostru european se îngrămădesc nori negri asupra ceea ce înseamnă colapsul Rusiei și înfrângerea Rusiei în acest război, deoarece Ucraina, treptat, a devenit cel mai pregătit stat din Europa din punct de vedere militar. Observați, vă rog, cu ce viteză Ucraina încheie contracte de producere a echipamentelor pentru drone, a dronelor de atac și dronelor de apărare cu toate țările membre ale UE și nu doar a UE, ci și cu țările din Golf. Ucraina trimite militarii săi pentru a-i antrena pe alții și pentru a-i învăța pe alții cum să mânuiască dronele, pentru că acum are loc nu un război de infanterie și nici de artilerie, ci un război al dronelor. Ați văzut toată această istorie cu parada de 9 mai, care a fost ridiculizată de Zelensky pentru că el a emis un decret prin care chipurile bine îi dădea voie lui Putin să petreacă această paradă și Putin s-a răzbunat. Au atacat cu 1000 de drone Ucraina. Din păcate au murit oameni în Kiev, în alte regiuni din Ucraina, dar acum Ucraina se răzbună și a trimis și ea foarte multe drone și atacă toate centrele unde există rafinerii de petrol și practic aceste rafinării, să știți că ele există și în jurul Moscovei și au luat foc toate odată, ard aceste rafinării. Se repetă istoria din Tuapse, un alt oraș rusesc pe malul Mării Negre. Acum focurile și incendiile s-au mutat la Moscova, iar propagandiștii ucraineni așteaptă cu nerăbdare și noi de asemenea așteptăm cu nerăbdare să zboare rachete balistice peste Moscova. Să știți că rușii vor reacționa doar atunci când va fi atacată capitala Rusiei, pentru că ceea ce se întâmplă în regiunile frontaliere, Rostov, Belgorod, acolo unde rușii practic în fiecare zi simt ce înseamnă război, dar nimeni nu ia în seamă pentru că sunt departe, relativ departe de Moscova. Dar atunci când războiul s-a mutat la ei, acum iată se aud voci că vai, tot felul de videouri, cei care sunteți conectați la rețelele de socializare, în care rușii se miră, vai, pentru ce suntem atacați, de ce ne atacă? Deci constatăm că această disonanță cognitivă care există și în Republica Moldova, ea continuă să fie boala poporului rus. Ei învinuiesc Ucraina, ei îl învinuiesc pe Zelensky, dar ei nu au suficient discernământ sau poate nu vor să aibă acest discernământ pentru a cere regimului de la Kremlin să înceteze acest război. Acum, uitați-vă, am să vă aduc la cunoștință o înșiruire logică de raționamente pe care o preiau de la Dmitri Gordon. Dmitri Gordon este un mare jurnalist ucrainean, un mare patriot care ajută și financiar armata ucraineană și uitați-vă ce ne spune Dmitri Gordon, care are informații din eșaloanele superioare ale puterii ucrainene. El a zis așa: astăzi Ucraina îi cere lui Putin și regimului de la Kremlin să termine războiul pe linia de demarcare a frontului. Mâine deja Ucraina își va revendica înapoi Donbasul. Poi mâine Ucraina va revendica și va recuceri Crimea, iar răspoimâine este posibil ca anumite regiuni actuale din teritoriul Rusiei, care în 1919, conform hărților geografice și geopolitice, țineau de Ucraina, e posibil că acele regiuni și ele vor fi revendicate și, de ce nu, recucerite de către ucraineni. Și Gordon are dreptul să spună acest lucru, deoarece el înțelege foarte bine
totul ce se petrece în Ucraina în primul rând, el cunoaște cât de avansată a ajuns ingineria militară ucraineană, la ce etapă sunt procesele de construire, de construcție, de elaborare, de construcție, de producere a rachetelor balistice și, așa cum ne spune el, după interviul său cu domnul Stillerman este președintele companiei ucrainene Firepoint, care produce drone de tot felul și rachete de tot felul, și au promis că în luna iunie aceste rachete vor zbura în Rusia, iar Stillerman a spus că rachetele ucrainene și Ucraina va distruge Rusia. Sunt cuvintele directorului care stă în fruntea întreprinderii ce produce muniții de ultimă oră, proiectate împreună cu partenerii lor din vest, dar produse, patentate 100% în Ucraina. Dragi privitori, acest război de la graniță și curajul ucrainenilor care, trebuie să recunoaștem, ei mor zilnic, și mă refer nu doar la populația civilă, ci și la militarii ucraineni, inclusiv militari de naționalitate română din Bucovina, care sunt înrolați, care au mers la război și au murit, s-au prăpădit în acest război pentru a ne apăra libertatea noastră. Ucraina merită tot respectul. Europa a înțeles de mult care este rolul Ucrainei și acum Europa nu se mai înșală și nu-și mai face iluzii referitoare la posibilitatea de a face ca Rusia să revină în cercul civilizațional european. Nu, asta nu se va întâmpla niciodată. Europa se înarmează și ea. Știți că există informații precum că Rusia va deschide un alt front în țările baltice. Vedeți că au început niște conflicte pe marginea survolării de către niște drone, fie de origine ucraineană, fie de origine rusească, a teritoriilor Lituaniei, Letoniei și chiar Estoniei, dar țările baltice nu se tem de acest lucru și ieri, zilele acestea, premierul Letoniei, care este o doamnă, a comparat viteza operațiilor militare ale rușilor cu mișcarea unui melc și a spus că și un melc ar fi ajuns mai repede dacă pur și simplu mergea traversând acest teritoriu pe care Rusia și-l dorește. Dar, în final, doamna premier a zis că nu trebuie să ofensăm melcul, pentru că este ofensator pentru melc să-l comparăm cu invadatoarea armată a Rusiei. Iar ministrul de externe al Lituaniei a spus cu text direct că Rusia doar să încerce să atace unul din statele baltice și va simți imediat pe pielea sa ceea ce înseamnă NATO. Ce face Republica Moldova? Din păcate, dragi privitori, noi suntem în același punct mort din punct de vedere al securității noastre, deoarece noi nici nu producem drone, nici nu știm să ne apărăm. O săptămână în urmă, poate mai puțin, o dronă rusească a survolat întreg teritoriul Republicii Moldova de la sud, de la nord, și a dispărut. Radarul pe care îl avem a identificat-o, dar noi nu avem capabilități militare pentru doborirea acestor drone. Deci nu ne-a dus capul să încheiem un acord de cooperare militară cu Ucraina. România a făcut acest lucru, noi nu l-am făcut, vă amintesc. Eu cred că dronele vor mai zbura, iar amenințările curg gârlă, începând cu neacreditatul ambasador Ozerov de la Chișinău, ambasadorul Rusiei, supranumit ambasadorul Wagner, și purtătoarea alcoolizată de cuvânt al Ministerului de Externe din Rusia, Zaharova, și alții care tot amenință Republica Moldova că ea va fi următoarea pentru a fi atacată, iar între timp ce face regimul de la Kremlin, acest pseudo-Putin, Putin numărul 1, 2, 3 și așa mai departe, a semnat un decret prin care facilitează acordarea cetățeniei ruse celor din așa zisă Transnistria. Dragi privitori, să vorbim un pic la acest capitol. Transnistria. Să nu uitați că acest teritoriu a fost numit cândva, începând cu anul 1924, Republica Autonomă Sovietică Moldovenească. În această Republică Autonomă Sovietică Moldovenească a fost pus pe picioare
experimentul moldovenist, a fost creată limba moldovenească, poporul moldovenesc. Există și un muzeu al învățământului pe strada Cogălnicianu vis-a-vis de Universitatea de Stat, unde puteți vedea mostre mostre monstruoase, da? Mostre monstruoase ale limbii moldovenești din acele timpuri. În loc de manual se spunea învățălnic, în loc de cuvântul atențiune se spunea Ian Cătați și tot așa. Și nu degeaba, acolo a fost crescut nucleul ideologic al sovietelor, al comunismului sovietic, care a fost ulterior pilotat după reocuparea din 1944 între Prut și Nistru. Era și o vorbă pe timpuri: dacă vrei să fii ministru, trebuie să fii înalt, prost și de peste Nistru. Iar pe cei de peste Nistru îi numeau șantiști, pentru că vorbeau într-o limbă de ocheată și utilizau un fel de onomatopee, nici nu e onomatopee, cuvânt de legătură, șanti-șanti. Transnistrizarea Republicii Moldova deja are loc, am vorbit la acest subiect, au venit circa 25.000 de cetățeni de dincolo din Nistru să lucreze aici, pentru că acolo nu au salarii, nu au locuri de muncă, au venit aici, nu știu, nu cunosc limba română și îi regăsim în toate sferele de deservire socială și acum Putin le dă și cetățenie. Atenție, numărul cetățenilor Republicii Moldova sau numărul cetățenilor și documentelor de identitate acordate celor de peste Nistru se ridică la 300.000. 300.000 de cetățeni ai Republicii Moldova, chipurile locuiesc dincolo de Nistru și acum aceștia sunt chemați de ruși să-și ridice foarte ușor, de o manieră ușoară, cetățenia rusă. Există opinia că Putin face asta pentru a avea carne de tun, da, este foarte corect, dar haideți să vedem ce ar trebui să facă guvernul Republicii Moldova dacă el își asumă o responsabilitate oarecare. Fiecare cetățean de dincolo de Nistru care își va ridica cetățenia rusă trebuie lipsit imediat de cetățenia Republicii Moldova. Repet, fiecare cetățean de dincolo de Nistru care la ora actuală are deja cetățenia Republicii Moldova, dar își va ridica și cetățenia Federației Ruse, trebuie imediat lipsit de cetățenia Republicii Moldova. Eu consider că aceste cetățenii și documente pe care guvernele Republicii Moldova le-au dat gratis, repet, le-au dat gratis cetățenilor de dincolo de Nistru, a fost o mare nedreptate în raport cu noi ceilalți, care mereu ne-am plătit documentarea. Noi am plătit pentru a primi pașaport, pentru a primi carte de identitate, am plătit. Acum există gratuitate pentru o perioadă, pentru că sunt bani europeni și trebuia cumva să-i utilizeze. Asta este părerea mea și așa și este de fapt. Referitor la această zonă secesionistă, eu m-am pronunțat de mai multe ori și am să mă pronunț și acum. Nu există nicio șansă de reintegrare a populației de dincolo de Nistru aici în Republica Moldova. Oricare ar fi proiectul care va fi elaborat, implementat de unificarea teritoriului, adică de revenire la frontierele din 1991. Acești oameni au fost educați în spiritul urii desăvârșite împotriva tot ce este românesc, împotriva tot ce este occidental, împotriva tot ce este european. Ei niciodată nu vor vota în momentul în care ei au pașapoartele și cărțile de identitate moldovenești, ei pot să voteze și ei vor vota. Ei niciodată nu vor vota un partid pro-occidental și cu atât mai mult un partid unionist. Deci acest teritoriu este un non-teritoriu pentru un moment, la ora actuală. Iar noi, autoritățile, de exemplu, ale Republicii Moldova, nu controlează teritoriul acesta și nici nu controlează accesul în teritoriul său constituțional pe care îl controlează. Nu există frontieră la Nistru, nu există vamă la Nistru, nu există poliție la Nistru. Intră cine vrea și iese cine vrea, inclusiv hoții și criminalii. Știți foarte bine că ei se ascund dincolo de Nistru. Am ajuns de râsul găinilor cu această situație absolut absurdă. Înțeleg că există un birou de reintegrare, înțeleg că își face și el treabă, vrea limbă română, vai, sic.
în școlile de dincolo de Nistru. Vrea leu moldovenesc pe teritoriul Transnistriei. Dumneavoastră chiar credeți și sunteți atât de naivi că rușii, așa cum sunt ei expansioniști, vor permite acest lucru. Ei vor face posibilul și imposibilul. Uitați-vă câți agenți de influență are Rusia pe teritoriul actual al Republicii Moldova, între Prut și Nistru. Unii din ei chiar servesc în guvernul Republicii Moldova, sunt la președinție și în Parlament, oameni buni. S-a demonstrat, inclusiv funcționarii din Parlament care erau acolo, aveau legături cu rușii, transmiteau informații prețioase și așa mai departe. E de o realitate absolut absurdă, dar ea este așa cum este reală, nu e ceva inventat. Pentru că instituțiile Republicii Moldova nu fac față acestor provocări și nu sunt în stare să identifice și să penalizeze toți acești trădători de patrie. Unii din ei stau, bine mersi, deputați în Parlamentul Republicii Moldova. Iată de ce zic că doar unirea până în frontiera controlată administrativ pe Nistru ne va aduce într-un spațiu civilizațional, în primul rând spațiul nostru românesc, firesc, și în cel european, și apoi să începem încetul cu încetul să ne facem ordine, pentru că Ucraina a izolat Transnistria, Republica Moldova nu a izolat-o. Să știți că ei mănâncă, beau, au posibilitate să supraviețuiască datorită Republicii Moldova și totuși se comportă ca niște idioți utili ai Rusiei. Prin urmare, această situație absurdă nu este în folosul nostru și noi nu putem să luăm o decizie politică în primul rând și să declarăm: acest teritoriu este ocupat de Federația Rusă. 1. Deci este ocupat de Federația Rusă. 2. Noi nu-l controlăm și atâta timp cât nu-l controlăm, noi nu răspundem nici economic, nici social, nici juridic de acest teritoriu. Și zicem, renunțăm pentru moment, pentru o perioadă indefinită, până la clarificarea politico-ideologică acolo pe acest teritoriu, da? Renunțăm la acest teritoriu. Nimeni nu are curajul să facă acest lucru, dar el trebuie făcut, pentru că în momentul în care nu-l faci, pur și simplu te zbați ca peștele pe uscat și nu se reușește absolut nimic. Revenim la evenimentele mai puțin, cred că importante, dar care au tulburat mințile utilizatorilor de rețele sociale. Cazul de la Eurovision. Voi vorbi foarte scurt și voi spune: Eurovizionul este un concurs geopolitic. Indiferent de calitatea artistică a prestației celor care merg acolo, țările votează conform principiului de vecinătate și principiului de prietenie. Republica Moldova, din punctul meu de vedere, atâta timp cât participă la Eurovision, cât își trimite cântăreți și așa mai departe, ar trebui să înțeleagă un singur lucru. Atunci când ajunge să voteze, indiferent cine reprezintă România, indiferent, dragii mei, Republica Moldova trebuie să dea 12 puncte și 10 puncte să dea Ucrainei. Așa au făcut cetățenii care au urmărit concursul și care au votat telefonic. Deci, ei au votat foarte corect. Au dat 12 puncte României și 10 puncte Ucrainei. Ce a făcut juriul? Juriul s-a făcut de cacao, adică de rușine. Republica Moldova a dat doar 3 puncte României și desigur că s-au oprins spiritele. Am văzut mai mulți, totuși, din cei care au fost de partea votului popular și sunt de acord cu ei, dar au apărut și voci care s-au legat de prestații, de versuri, de muzică, bla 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 și așa mai departe. Măi, oameni buni, când Republica Moldova risca să rămână în blackout, ce a făcut România? Ne-a dat energie, ne-a salvat, lumina nu s-a stins și a fost posibil la petrecerea concursului ăsta de Eurovision pentru care s-au plătit milioane. Iar piesa noastră, desigur că nici aia nu e muzică, nu știu, din punctul meu de vedere, eu nu ascult astfel de... Asta nu e muzică și nici nu e modernism și nici nu e postmodernism și nu e nimic captivant și nu e nimic reprezentativ. Deci absolut, e mult, foarte mult zgomot,
care nu merita, pur și simplu această piesă nici nu merita să meargă la Eurovision, dar tendințele, moda, preferințele acum care scot în prim plan vibe-ul TikTok, adică moda TikTok, n-ai ce face. Deci prostie e la guvernare, prostie e în stradă, prostie e pe rețele, prostul gust și chiciul sunt în top, de-aia și am trimis piesa pe care am trimis-o. În fine, un lucru trebuie să-l înțelegeți, faptul că directorul radio-televiziunii companiei Teleradio Moldova, Vlad Surcanu, și-a dat demisia. Să știți, el nu a făcut-o pentru că el are onoare. Nu, dragii mei, niciodată nu se întâmplă astfel de chestii pur și simplu, cum spun francezii, pour de beurre, pentru nimic, din nimic. Nu, nu. Țineți minte raportul Curții de Conturi. După mine, el a fost un motiv extraordinar ca Parlamentul să-l demită pe Vlad Surcanu din funcția de director al companiei Teleradio Moldova, dar nu a făcut-o. Și acum, pentru votul la Eurovision, eu nici nu mă așteptam că el va fi demis, își va prezenta demisia, dar se vede că el șoptit mai mulți la ureche, și anume că el trebuie să plece, pentru că imediat presa pro-guvernamentală, cei care sunt jujucăței de curte, au și reacționat, vai, demisia, demisia, și mi-a zis, dacă au început să strige ăștia demisia, el va fi demis. Și așa și s-a întâmplat. El a spus că el își prezintă demisia, dar de fapt să știți că el a fost demis de pas, dar organizând această presiune din partea presei, opinie publice și așa mai departe. Acum, ce este important să vă spun eu? Compania Teleradio Moldova este una falimentară de la independență încoace. Dragi privitori, dacă pe parcursul la 35 de ani această companie nu a reușit să convingă toată populația că noi suntem români și că unirea este unica noastră soluție și salvare, n-a fost în stare să pună în prim plan un spațiu informațional, comunicațional românesc, inclusiv în cadrul televiziunii și în cadrul radioului, pentru că acolo aveam în rusă. Nu mai zic de televiziunile private, unde și acolo răsună conținuturi de limbă rusă. Deci, dimpotrivă, această companie a contribuit la construcția identității moldovenești, operă începută de Imperiul Rusesc și continuată de stataliștii de astăzi. N-are importanță cine va veni în calitate de director al companiei Teleradio Moldova. El va beneficia de un salariu foarte bun, de deplasări foarte bine plătite și așa mai departe. Va fi ca un streikbreaker, om de paie, cum spun francezii. Deci pur și simplu va fi o marionetă acolo. De la asta nici nu se va îmbunătăți, mai degrabă se va înrăutăți totul ce ține de spațiul comunicațional românesc din Republica Moldova. Așa că francezii spun le roi est mort, vive le roi. Ăsta și-a dat demisia, vine altul în locul lui și nu va fi mai breaz. Credeți-mă că nu va fi mai breaz decât Surcanu. În fine, dragi privitori, mă opresc aici. Nu mai vreau să analizez alte evenimente, deoarece se mai întâmplă câte ceva, dar nimic din ele nu se compară cu ceea ce așteptăm, sau cel puțin eu, ceea ce aștept eu. Eu, în primul rând, desigur că îmi doresc unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru și îmi doresc foarte mult ca în sfârșit Rusia să colapseze și să piardă acest război, să-și piardă propriile sale teritorii, pentru că asta se va întâmpla, ea își va pierde din teritorii și lucrul ăsta se vede că totuși se va întâmpla curând, pentru că plutește în aer o incertitudine, în aer, zic acolo, în Rusia se mai întâmplă câte ceva și nu este exclus că vom asista la o revoluție de palat. Eu mă opresc aici, vă doresc o zi frumoasă, o primăvară minunată, să vă pregătiți bine vacanțele și cu siguranță ne mai întâlnim la rubrica Ochiul Inteligent.